Așa cum ne-am obișnuit, scopul nostru este să aducem o fată de culoare în atenția telespectatorilor noștri. Astăzi însă vom vedea cum este arta în alb și negru. Credeți că este ușor să creionezi un portret în câteva linii și totuși să obții un rezultat de 1 la 1 cu modelul original? Vom încerca să vedem în materialul ce urmează. Sigur că vreți să aflați câteva lucruri despre Roxana Vlad. Modelul nostru a prins viață și a stat de vorbă cu aceasta. Haideți să vedem ce a aflat. O am alături de mine pe Roxana Vlad, artista care tocmai mi-a creionat portretul în minutele anterioare și aș vrea să aflăm câteva lucruri despre ea. Spune-ne, Roxana, când ai început să desenezi și, nu știu, ce studii de specialitate ai făcut? Am început să desenez de când mă știu, de când eram mică. Primele picturi ale mele au fost pe pereți. Pe urmă am urmat Liceul de Arte Plastice Nicolae Tonița, dar înainte de a intra la Liceul de Arte Plastice am făcut o școală pregătitoare, care cred că e și acum pe Berzei.
unde am urmat cursuri de desen, pictură, modelaj, până să intru în liceu. Spune-mi, de ce preferi creionul și nu, nu știu, acuarela sau pictura în ulei? Creionul este, pentru mine, dă altă valoare, altă dimensiune decât acuarela sau decât uleiul. Îmi face impresia că este mai sofisticat un pic. Mai aproape de personalitatea ta, să zicem. De personalitatea mea, exact. Este ceea ce am ales eu să fac. Îmi place foarte mult să desenez creion, peniță și orice lasă urmă. Și ce anume teme preferi, în afară, nu știu, de portrete, de exemplu? Natură. Îmi place să desenez natură. Natură statică. Ce înseamnă pentru tine arta? Arta înseamnă totul. Este viața mea, este tot ceea ce am vrut eu să fac de când mă știu. Este felul meu de a comunica, este felul meu de a fi. Așa mă pot exprima, așa pot arăta. Sensibilitatea mea. Ce sfaturi le-ai da acestor tineri talentați, tinerelor talente, să spunem? Să-și urmeze visele. Și visul unui artist este să facă artă, nimic altceva. Roxana, îți mulțumim pentru interviu și eu personal îți mulțumesc pentru portretul minunat pe care l-ai realizat. Am să-l păstrez cu drag și dumneavoastră, telespectatorilor noștri, vă urăm vizionare plăcută în continuare și ne vedem cu siguranță la ediția următoare. Istoria umanității este plină de artiști grozavi și extraordinarele lor opere de artă. Există câteva picturi care au obținut faima și recunoașterea internațională. În minutele ce urmează, vă prezentăm pe scurt 10 picturi a căror notorietate este deja consacrată. În stabilirea popularității picturilor s-a ținut seamă atât de numărul de reproduceri, cât și de recognoscibilitatea fiecărei picturi celebre. Operele ce urmează poartă semnătura unor pictori celebri și aparțin celor mai importante stiluri și curente din istoria artei. Fata cu un cercel de perlă este o capodoperă absolută a pictorului olandez Johannes Vermeer, care mai este numită și Mona Lisa Nordului sau Mona Lisa olandeză. Această operă, păstrată azi în Galeria Mauritius din Haga, este un portret al unei fete, care are un cercel dintr-o perlă în formă de strop de lacrimă. Lipsa fundalului foarte întunecat apropiat de negru îi creează acestei picturi un puternic efect tridimensional și îi stabilește punctul de focalizare în cercelul de perlă. Acest portret este realizat în stil baroc, folosind lumina în mod uimitor. Nașterea lui Venus, aparținând lui Sandro Botticelli, este una dintre cele mai recognoscibile imagini din istoria artei. Această operă, realizată prin 1486, cu tempera pe pânză, are dimensiunile de 170 pe 280 de centimetri și este păstrată azi în Galeria Uffizi din Florența. Opera înfățișează pe Venus, zeița romană a dragostei, frumuseții și fertilității, ieșind din mare ca o femeie matură și sosind la mal, așa după cum este înfățișată nașterea ei în mitologia clasică. Aceasta este o imagine fantastică, întrucât greutatea zeiței este deplasată prea departe față de piciorul stâng pentru a putea fi susținută. Crin de apă sau Water Lilies este o serie de aproximativ 250 de picturi în ulei ale impresionistului francez Claude Monet. Aceste opere înfățișează grădina de flori a artistului de la Giverny și au fost în centrul producției sale artistice în ultimii săi 30 de ani de viață. Multe dintre aceste opere au fost pictate în timp ce Monet suferea de cataractă. Aceste picturi sunt afișate în muzee din întreaga lume. Muzeul Marmottan Monet din Paris, Muzeul Metropolitan de Artă din New York, Muzeul Național din Wales și altele. Picturile din seria Crin de apă sunt foarte apreciate. Bazinul cu nimfe s-a vândut pentru 41 de milioane de lire sterline. Bal la moara de la Galet este o pictură impresionistă în ulei pe pânză din anul 1876 a artistului francez Pierre Auguste Renoir. Aceasta se găsește în Muzeul d'Orsay din Paris. Pictura înfățișează o după-amiază de duminică obișnuită la moara de la Galet din districtul Montmartre din Paris. La sfârșitul secolului al XIX-lea, muncitori parizieni se găteau și își petreceau timpul acolo dansând, bând și mâncând prăjituri franțuzești numite galet. Bal la moara de la Galet este pe lista celor mai scumpe picturi vândute vreodată.
O altă pictură faimoasă în întreaga lume este Noaptea înstelată, cea mai bună operă a artistului olandez post-impresionist Vincent van Gogh. Pictată în 1889 în ulei pe pânză, această pictură este una dintre cele mai ușor de recunoscut și cele mai replicate și mai căutate din lume. În prezent se află în Muzeul de Artă Modernă din New York City. Pictura înfățișează priveliștea văzută noaptea de la fereastra camerei artistului din sanatoriul în care era internat, deși a fost pictată din memorie în timpul zilei. Partea centrală arată satul Saint-Rémy sub un cer învolburat, privit din azilul de la nord. Atât pentru săptămâna aceasta. Vom continua în ediția următoare cu celelalte opere ce alcătuiesc o parte considerabilă a patrimoniului universal. Sperăm că ați rămas cu ceva interesant și în urma acestei ediții. Și pentru că telespectatorii noștri merită un premiu, vă așteptăm din nou cu un concurs, al cărui premiu constă într-un tablou semnat chiar de către unul dintre invitații noștri. Mai multe detalii pe pagina de socializare Zoom Cultural.